Salutări lume, sunt eu, Andy, din nou și încă suntem în acea mină plină de cabel. Bine, nu e plină de cabel, peste tot sub pământ găsim stone, de fapt. Mă rog, ne dă cobblestone și de-aia sunt obișnuit să spun cabel. Așa, am revenit și astăzi, da, m-am gândit ce să facem și hotărât că ar fi bine să facem o casă subterană până când facem rost de mai mult lemn și ne facem o căsuță de lemn. Cred că da, așa. Așa și hai să ajunge. Destul cabel. Mai dăm și mai încolo. Acel iron ton nu l-am luat încă. Să-l iau altă dată. Cred. Nu știu. De unul nu pot, nu mă lipsesc, nu-mi pasă chiar așa mult de unul singur. Să urcăm sus. Urcăm sus. Ce-am, frate, cu pleonasme? Cum le spun, da. Urcăm sus. Urcăm sus. Asta e epică. Bun, așa, am făcut cobblestone. Hai să facem 2 pickaxe-uri, eu zic că ar fi bune. Așa, le punem la loc. 1, 2 și un topor. Așa. Așa, așa. Bun. Cam atât ne trebuie deocamdată cu topor. Hai să spargem asta și să mai facem rost de puțin lemn. Pare rău pentru ieșirea bruscă din primul episod. Scuzați, dar tocmai mă uitasem la timp și am văzut. Ce? Mai am doar... Eram ceva de genul... Nu pot să cred, mai am doar 10 secunde. Și am spus, haide să-mi fac finalul și să las episodul să se termine singur. Așa, sunt deja la minutul 2, frate. Termină cam repede. Nu știu, probabil o să mă schimb pe fraps. Habar n-am. Să vedem. Funcție cam cum merge, mă rog. Și probabil că 10 minute sunt de ajuns pe un singur episod. De aceea o să am timp să fac multe episoade. Așa, bun. Ia cât le avem. 22, hai că nu, e bun. Firar vine seara. Shit. Să ne facem repede o căsuță, ceva. Hai să luăm, știți ce, hai să luăm crafting table-ul ăsta. Facem repede o lopățică. O lopățică ne trebuie atât, da? Așa, pietruială. Bun. Așa, hai să spargem asta. Bun, hai repede, repede, repede. Deci aici facem o gaură, una mai mare, aici. Și tot n-am torțe. Băi, lasă. N-am nici torțe, n-am nimic. Ăla-i căul? Deci e epică, e culmea. Deci n-am cuvinte. Mergeam eu așa să pe groapă, uite căul. Doamne, să mor eu dacă am mai văzut așa ceva. Totuși, e bine că s-a întâmplat ca un miracol, știți? De minutul 4, aproape. Așa, să săpăm și asta. Așa. A fost culmea faza. Mai bine luam mai bine omoram acele oi atunci. Care acum aș fi avut un pat să mă culc. Pe single player, deci ar fi mers să mă culc. Mă trezeam mâine dimineață. Așa, bun, aici... Dar ce să facem? Toată noaptea o să stăm în casă. Na. Deci avem aici un loc ușor. Hai să facem niște torțe. Deci avem 8 torțe, cred că o să ajung. Așa. Un loc de pickaxe. Uite, pickaxe-ul deja s-a terminat, acum nu mai avem nevoie de el. Să punem o torță aici. Una aici. Și cam atât.
Nu? Uite că e lumină. Și una aici. Așa. Ajunge. Cum hai să... Aici știți ce cred că ar fi mai bine. Nu, mai bine stăm aici așa că e mai bine. Hai să urcăm aici. Noroi. Punem aici așa. Stratul ăsta. Așa. Bun. Și stăm așa aici. Ne încălzim la torțe. Hai să vedem ce mai putem să facem. Deci avem 3, hai să punem 1, 2, 4. Deci hai să facem un large chest, mă gândeam. Deci minutul 5 deja. Crafting table-ul îl vom pune, cred că aici, da. Și nu. Aici lucrăm. 1, 2, aici încă. Așa. Facem un large chest. Mă scuzați, dar eu sunt obișnuit să spun chest în loc de chest. Tot mirau prietenii. Mă, e chest, nu e chest. Mă rog. Când o să pot, o să spun corect, când nu, asta e. Așa. Firar, am uitat de chestia asta. Trebuie să spargem. Am și uitat că nu merge să deschide chestul dacă... La asta. Așa. Crafting table aici. În asta ce să punem? Punem pietruiala, pickaxe-ul. Știți ceva cu pickaxe-ul ăsta? În momentul ăsta aș vrea să-l distrug. Să-l distrug, da. Să-l distrug. Așa că hai să vedem ceva ce putem sparge pe aici. Să începem pe aici o mină, ceva. De cabel. Acoperim după aia, deci să fie mare pierdere. Poate găsim... Fuck it. Nu, aici e... Știți ceva? Aici să pasem eu mai devreme, așa că haideți să luăm și ironul acesta. Da, chiar, nici nu m-am gândit. Hai să facem și un furnici. Un cuptor. Ia, am luat. Așa, l-am luat. Bun. Aici, așa. Să urcăm. Scuzați pentru sunet, am uitat să fac acea opțiune. Totuși nu e o mare chestie. Să acoperim aici. Poate intră vreun zombie. Mă sperii pe la spate. Hai să vedem ceva. Deci vreau să fac și un furnici. Sau două, cred. Da, cred că o să fac două. Deci crafting table aici. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2 și 1, 2. Așa. Bun. S-a încins treaba. Mă rog. Așa. Punem și aici și gata. Chestul, da, poate fi deschis. Chestul, pardon. Chestul poate fi deschis. Bun, hai să mai punem... nu aici. Hai să mai punem ceva aici. Hai, punem ăsta, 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 asta, asta. Hai să punem tot. Și după aia vedem ce ne trebuie. Deci, afară s-a făcut zi? Sperăm că da. Nu, e tot noapte. Păcat. Ce ziceți să facem așa ca o scară care să ajungem mai ușor afară? Îmi pune aici. Asta îmi sparge. Așa. Asta așa. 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 Da, cred că așa ar fi. Monștrii nu prea sunt pe afară. Ne bucurăm foarte mult. Aici acoperim. Lav.
Așa, bun.